pentru că pe 9 decembrie 2017 a apărut al doilea film din a treia trilogie, a opta parte a poveștii începută în 1977. 40 de ani, 9 filme, nu lansate în ordine, ba dimpotrivă, de zici că a fost ideea lui Yoda, cel care pune cuvinte în ordinea pe care și-o dorește el. De ce a fost nevoie de o a treia trilogie Star Wars? În octombrie 2012, creatorul filmului, George Lucas, și-a vândut compania de producție Lucasfilm către Walt Disney Company. Disney a anunțat o nouă trilogie de filme Star Wars. Prima peliculă din noua trilogie a apărut în 2015, a fost așa, a doua era programată pentru 2017. S-a lucrat la ea în 2016, iar la începutul anului următor a fost anunțat titlul Star Wars The Last Jedi. A existat o oarecare temere după The Force Awakens, primul film din noua serie, temere bazată pe criticile aduse filmului de chiar George Lucas, creatorul operei spațiale, dar și de fanii acesteia. Dacă The Last Jedi va fi din nou criticat, s-au întrebat cei de la Disney. A meritat să dăm o poală de bani pe cumpărarea studiourilor Lucasfilm, deci și a poveștii, ba chiar a întregului univers Star Wars? Tocmai de aceea s-a dat o atenție mărită până la exasperarea scriitorilor, o atenție mărită scenariului. Asta a însemnat că au fost pasaje întregi rescrise. Știi cum era când unul dintre părinții tăi îți rupeau foaia din caiet pentru că ai scris greșit sau urât? Cam ceva de genul ăla. Ce te faci însă când chiar Mark Hamill, actorul care a jucat din nou rolul lui Skywalker, critică scenariul noului film? That should remain in the rehearsal process. That should be between the screenwriter and the director, and I regret saying that out loud. And I said it before I saw the whole movie put together. And it prejudices people in a way that's unfair, because people that are unhappy with the movie, you know, will cite that and say, see, Hamill hated it too. Yeah. L-ai auzit pe Mark Hamill prezentându-și scuzele pentru că a criticat în public filmul The Last Jedi. Critica a constat în faptul că personajul Luke Skywalker a fost zugrăvit în culori prea închise, iar regretul a fost tocmai pentru că s-a exprimat în public, iar lumea i-a scos vorbele din context ca să spună la rândul ei că The Last Jedi e un film prost. Ce a spus George Lucas, tata la Star Wars? Că a fost un film foarte bine făcut. Ia ca poznă. Mă rog, să lăsăm impresiile, să ne uităm pe cifre. Al optulea film din seria Star Wars a încasat 1.334 de milioane de dolari la nivel mondial, devenind filmul cu cele mai mari încasări din 2017. Atenție, a fost lansat pe 9 decembrie 2017. O să spui că s-au dus fanii, deloc puțini, și că s-au pompat sume uriașe în marketing. Nu mai mult decât de obicei, să știi. Nici faptul că Australia Post și Royal Mail, serviciile poștale din Australia și Marea Britanie, au lansat seturi de timbre cu tema Star Wars, n-a contat foarte mult. Filmul chiar a fost bun și mai e ceva. A avut mai multă emoție decât primul din această serie. Și nu mă refer la emoția reîntâlnirii cu unul dintre personajele principale din seria originală, și mă refer la Luke Skywalker, ci la ultima apariție a prințesei Leia. Cu material filmat pentru The Force Awakens, producția precedentă, și CGI, Computer Generated Images, Carrie Fisher, care a încetat din viață la finalul anului 2016, apare în filmul lansat în 2017. Nu-s eu atât de plăpând pe sentiment, dar recunosc că m-am emoționat pe mine văzând-o pe prințesa Leia pentru ultima oară în istorie. DGFM, ca să știi, de la Cetin Rașit. My one solution is my queen, cause she stays strong. Yeah, yeah. She is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. She walks like a model. She grants my wishes like a genie in a bottle. Yeah.
I'm the wizard of love, and I got the magic wand. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty to make you feel like cheating? I'm like, no, not really, cause no, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. She gives me love and affection, baby, did I mention? You're the only girl for me, I don't need the next one. Mama loves you too, she thinks I made the right selection. Now all that's left to do is just for me to put the best on. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. DGFM. Au sosit colindătorii! Nu, au sosit oferte de sărbători la Kaufland. De miercuri până marți, portocale 2 kg 8 lei 99, 25% reducere la toată gama de produse Don Cafe și 33% reducere la toată categoria de înghețată. Deschide ușa Crăciunului. Kaufland. Bene Plus are dublu efect asupra bulelor de gaz. Simeticona le sparge, iar cărbunele activ le absoarbe. Bene Plus acționează rapid, în doar 15 minute, în caz de balonare, crampe și flatulență. Și nu au fost observate efecte adverse pe termen mediu și lung. Bene Plus. Și starea de bine revine. Acesta este un dispozitiv medical. Citiți cu atenție prospectul. Un pic de iarnă, un pic de magie și o casă pregătită pentru sărbători. Pentru asta, la Brico ai brad artificial Dasher 183 de centimetri la doar 244 de lei. 20% reducere la toată gama de globuri și decorațiuni pentru brad și 25% reducere la toată gama de instalații luminoase. Nu lăsa pe ultima 100 de metri. Comandă din aplicația Brico de Post sau vină în orice magazin. Brico. Poate unii se întreabă dacă poți aprinde magia sărbătorilor cu energia potrivită. Vino la PPC până pe 15 decembrie și te bucuri de un super preț la energie cu produsul PPC Energie Verde. Doar 0,550 lei kWh. Prinde oferta pe ppcenergy.ro sau în magazinele PPC din toată țara. PPC. Energie pentru orice. Prețul energiei electrice nu conține taxele și tarifele reglementate. Consultă regulamentul campaniei pe ppcenergy.ro. Să intri în spiritul festiv. Știi că merită. La Lidl ai șuncă de Praga Deluxe 1,25 kg la 54,99 lei și fructe crocante învelite în ciocolată Deluxe 100 de grame la 14,99 lei. Intră în concursul Deluxe din aplicația Lidl Plus și poți câștiga unul dintre cele 2 BMW X3 sau alte premii magice. Detalii pe surprize.lidl.ro. Lidl. Știi că merită. Crăciun vreți? Crăciun vă oferim! La Polul Coloseum Mall, alături de DGFM, aprindem luminile, deschidem patinoarul, căsuțele cu delicii și dăm drumul primei ninsori într-un spectacol de iarnă cum nu s-a mai văzut. Săptămână de săptămână, pe 6 decembrie, patinezi cu spiridușii. Pe 14 decembrie, magicianul Robert Tudor ridică povestea la alt nivel, cu ninsoare de baloane eliberate deasupra mulțimii. Iar pe 20 decembrie te întâlnești cu Moș Crăciun, într-un mod care te va surprinde. Crăciunul începe aici, la Polul Coloseum Mall. Săptămâna la Kik cu mult mai multe extra economii. Beneficii
Beneficiază acum de o super reducere extra 20% la toate articolele deja reduse. Acum, extra economii. Doar până duminică și doar la Kik. Mai mult decât crezi. Secretele sunt întotdeauna captivante. Ne strânesc curiozitatea. Cel mai nou secret al orașului nu face excepție. Îți prezentăm noile vehicule Omoda. Adevărate capodopere atât la interior cât și la exterior. Poate fi și mai bine? Desigur. Calitate premium și tehnologie uimitoare ascunse în spatele unui exterior superb. Omoda. Extra e standard. E ușor să fii Moș Crăciun când ai super oferte. Vino acum în magazinele Altex și alege cadoul potrivit pentru cei dragi. Ai mop cu abur Miria la doar 169,92 de lei și grill non-stick 28 cm Miria la doar 67,5 lei. Altex. De 2 ori diferența la toate produsele, inclusiv magazine online. Detalii în regulament. Aș mânca ceva bun. Ce mă inspiră oare acum? Deschid Kaufland Card și spun: între 10 și 16 decembrie, Delaco Cașcaval Sofia 250 de grame, 13 lei 89, ciuc bere pachet de 6 la 0,5 litri, 14 lei 99 și 25% reducere la toată gama de apă Aqua Carpatica. Deschide ușa Crăciunului. Kaufland. Comercializarea către minori a alcoolului, a țigărilor și a băuturilor energizante este interzisă prin lege. Ora 16 și 31 de minute. Ascultăm știrile DGFM cu Mihaela Gioga. Bună ziua, bine v-am regăsit. Președintele Nicușor Dan a fost primit de Emmanuel Macron la Palatul Elysee. 2025 ar putea deveni unul dintre cei mai călduroși 3 ani înregistrați vreodată și în România acest an ar putea înregistra un nou record termic, spun meteorologii. Ascultați știrile DGFM. Președintele Nicușor Dan a fost primit în această după-amiază la Paris de omologul său francez Emmanuel Macron. Cei doi șefi de stat au avut un dejun de lucru în care au discutat despre consolidarea relațiilor dintre cele două țări, în special în domeniul apărării, despre continuarea sprijinului pentru Ucraina și lupta împotriva dezinformării. În presa franceză, Nicușor Dan a declarat că România este vulnerabilă în fața dezinformării și că va publica în 2-3 luni un raport legat de ingerința Rusiei în alegerile prezidențiale din noiembrie 2024. Președintele Nicușor Dan se află într-o vizită de lucru de 2 zile în Franța. Aseară, șeful statului s-a întâlnit la ambasada țării noastre cu români care locuiesc în Franța, iar astăzi a avut o întrevedere cu reprezentanții ai companiilor economice franceze și cu primarul Parisului, Anne Hidalgo. 2025 ar putea deveni unul dintre cei mai călduroși 3 ani înregistrați vreodată, anunță Serviciul Copernicus pentru schimbări climatice al Uniunii Europene. Până acum, 2025 și 2023 sunt la egalitate, pe locul al doilea în topul celor mai călduroși ani din istorie, iar 2024 se află pe prima poziție, precizează agenția în raportul său lunar. Adina Leoveanu cu explicații. Luna trecută a fost a treia cea mai caldă lună noiembrie măsurată vreodată, cu o temperatură medie globală de 14 grade Celsius. Temperaturile lunii noiembrie au fost cu 1,5 grade peste nivelurile preindustriale, depășind limita convenită prin acordul climatic de la Paris. Deși cercetătorii nu se așteaptă ca 2025 să depășească acest prag, temperaturile medii înregistrate în perioada 2023-2025 ar putea depăși acest prag, ceea ce ar fi o premieră pentru un interval de 3 ani. Aceste repere reflectă ritmul accelerat al schimbărilor climatice, iar singura modalitate de a atenua creșterea temperaturilor în viitor este de a reduce rapid emisiile de gaze cu efect de seră, susțin șefii Serviciului Copernicus. În Europa, luna noiembrie a fost a 5-a cea mai caldă din istoria înregistrărilor, cu o temperatură medie de 5,7 grade Celsius, în timp ce în estul Europei, Balcan și Turcia s-au înregistrat temperaturi neobișnuit de ridicate. Condițiile meteo din Scandinavia și sudul Germaniei au fost răcoroase prin comparație. Și în România, anul 2025 ar putea înregistra un nou record termic, spune Elena Matescu, directorul ANM. Potrivit acesteia, 2025 ar urma să completeze seria ultimilor 4 ani desemnați cei mai călduroși din istorie.
La nivelul României, luând în considerare analiza datelor de la 1 ianuarie și până în 30 noiembrie 2025 și adăugăm în decembrie posibil o lună normală din punct de vedere tehnic, nu excludem ca și România să înregistreze un nou record pentru anul 2025, la acest moment alăturându-se seriei celor 5 ani cei mai călduroși, 2024, 2023, 2019 și 2020. Estimările arată o probabilitate foarte ridicată ca luna decembrie din acest an să fie mai caldă decât în mod obișnuit. Deja la acest moment, pentru prima săptămână, înregistrăm o abatere de record de 4,3 grade Celsius, depășind recordul înregistrat în 2020. Este ora 16 și 35 de minute, atât la știri, sunteți cu Alice și Alex la DGFM. Mulțumim, Mihaela, pentru informații. Aoleu, după știrile astea, hai să facem o scurtă recapitulare. Ce ziceai tu când ninge prima oară în sezonul ăsta? 7 ianuarie. 8 ianuarie și am zis 7 februarie. Da. Acum, după ce a plecat Mihaela din studio, rectificare la mine, 7 februarie 2035. Tudor și Alex Mocanu. Unde-s doi? Unde-s doi? La DGFM. Ca să știi. Aici, împreună, pe ultima 100 de metri, astăzi, 9 decembrie 2025, ziua în care nu a nins în București. Vorbim imediat despre japonezi. Cum fac ei, mă, de trăiesc atât de mult? Ce fac ei și ce nu facem noi?
know, and maybe there is nothing that I can do to make you do. One tells me I shouldn't bother, that I'll just stick to another man, a man that surely deserves me, but I think you do. And I pray and I beg for you to love me, say that you love me, fool me, go on and fool me, love me, pretend that you love me, leave me, just say that you need me, love me, lately I have desperately pondered, spend my nights awake and I wonder what I could have done in another way to make you stay. Reason will not reach a solution, I will end up lost in confusion. I don't care if you really care as long as you don't go. And I pray and I beg for you to love me, say that you love me, fool me, go on and fool me, love me, pretend that you love me, leave me, just say that you need me, love me. Oh, I cry and I pray and I beg for you to love me. I cry and I pray and I beg for you to love me, love me. The Colors, la full, la DGFM, 16 și 42 de minute. Oare de ce japonezii trăiesc mai mult decât românii? Da, chiar, domne, de ce trăiesc? Poate pentru că la ei ninge mai mult decât în România, de vreo 10-20 de ori așa. Parcă și-mi imaginez cum câțiva ani ne facem vacanțele în Japonia ca să prindem și noi câțiva fulgi de zăpadă. Ar fi culmea, n-am ajunge niciodată în Japonia. Da, să mergi în Japonia la schi. Nu? Și n-am mai auzit când ai Elveția aici. Așa e. Da, totuși, japonezii trăiesc mai mult decât noi și nu din cauza asta, sau Dar datorită. de ce trăiesc japonezii mai mult? Un neurochirurg japonez, secretul stă în combinația fascinantă de obiceiuri și practici culturale care ajută japonezii să trăiască mai mult și nu doar mai mult, că nu asta ne interesează cantitativ, ci și mai sănătos, calitativ. Ok. Primul pe listă, stresul cronic este extrem de scăzut. Habar n-am cum fac ei asta. Eu cred că ei s-au născut relaxați. Da, probabil că eu n-am plecat niciodată de la medic fără să-mi zică că e de la stres. Niciodată. Și eu am analize bune, dar tot de la stres. Iar la ei probabil că nici nu există termenul ăsta, adică... Stres? Da, ce? Cum? Da. V-ați stresat astăzi în trafic? Ce să fac? Ce-a făcut mămică? Cât ați mâncat astăzi? Păi, cât am mâncat? Ca de obicei, porții mici și echilibrate, nu? Nici nu întârzie trenurile alea cu... Așa, zic cu porțiile, scuze. Nici n-am pus să-ți iei masa cu trenurile alea. Asta e cu porțiile, da? Dieta este un alt element cheie. Probabil că cel mai important, zic eu, până acum, porțiile sunt foarte mici în Japonia, masa este extrem de variată, ei mănâncă un singur fel de mâncare, până nu mai pot. Păi, îți place salata de vinete? Da, cât? Toată da. Până nu mai pot. Și, da, după aia mai pot și un pic de cozonac. Ce mai e? Activitatea fizică zilnică integrată. Și nu cu trenul, coleg, va? Pe jos, pașii făcuți, da? Deci merg mult pe jos. Da, se mișcă, nu stau pe scaune toată ziua. Nici
n-au voie, cred. Ok. Și ce mai avem aici? Uite, scrie rata extrem de scăzută a persoanelor fără adăpost în Japonia reflectă structura asta socială inclusivă. Frumos din partea A lor. expirat timpul. Gata cu japonezii, îl salutăm pe Ed Sheeran, Sapphire. I got you there. When the sun dies, till the day shines. When I'm with you, there's not enough time. You are my spring flower, watching you bloom wild. We are surrounded, but I can only see the lights. Your face, your eyes, exploding like fireworks in the sky. Your body, body pushing on me. Put you in the party, I could do this all week. We'll be dancing till the morning, go to bed, we won't sleep. Chumma, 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 kiss it, daddy, body. Chumma, chumma, kiss it, daddy, body. Body, body pushing on me. Don't you in the party, I can do this all week. We dance until the morning, go to bed, we won't sleep. Chumma, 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 kiss it, daddy, body. Body, body pushing on me. Don't you in the party, I can do this all week. We dance until the morning, go to sleep. De la Ed Sheeran, 16 și 47 de minute, aproape gata cu emisiunea noastră și încă o emisiune săptămâna asta cu Lucian Mândruță. Salutare, Lucian, și bine ai venit! Bună, bine v-am găsit și eu. Ce faci? Cum ești? Ce să fac? Sunt încă marcat de discuția pe care am avut-o cu Andy Cârlan. Nu știu dacă ai auzit de el. Andy Cârlan este navigator de pacienți. Deci este un om la care pacientul ajunge când nu știe unde să o mai ia, de obicei într-o boală gravă. Și Andy Cârlan este el însuși un pacient cu o boală gravă care și-a diagnosticat cancerul de colon târziu pentru că a preferat să se ducă la doctor și să... Știi, când te duci la doctor și vrei să scapi repede și vrei să zică ceva de bine, numai să pleci de acolo și doctorul te vede și el că așa și îți zice, hai că e ok. Așa i-a zis și lui vreo câțiva ani. Și n-a avut curaj să facă colonoscopie, pentru că i s-a spus că e dureroasă sau că trebuie anestezie sau nu știu ce, sau nu-i trebuie, și a amânat până când a ajuns într-o fază în care vindecarea nu mai era o opțiune. Acum îl ține sub control. Și a devenit, după aceea, navigator de pacienți, adică a devenit un om care îi învață pe alții cum să facă atunci când au unde să se ducă, care e drumul cel mai bun pentru boala lor. Și pornind de la Andy, astăzi discutăm despre asigurările de sănătate, despre prevenție, despre screening, cât te duci, unde te duci, de la o vârstă chiar trebuie să începi și așa mai departe. Lucruri pe care, recunosc, nu le fac nici eu. Deci este o emisiune autocritică. Nici eu. Da, nici eu. Tocmai mă făceam și eu mea culpa. Da, voi sunteți tineri. Așa. Voi sunteți tineri. Eu sunt la vârsta la care colonoscopia nu mai este o opțiune de nice to have, e must have.
Dar pe de altă parte, tata n-a fost niciodată și are aproape 70 de ani. Așa e și, Doamne ajută, nu o să pățesc nimic, doar nu să mi se întâmple mie, o să lovească metalul în casa vecinului. Da. Întotdeauna se întâmplă așa, ai observat? Nu pățești tu niciodată nimic. Noi nu murim, eu nu mor. Da? Alți oameni mor. N-ai cum. Despre asta vorbim. Mai ales că suntem într-o situație destul de tristă, avem un deficit de acoperire, deci deficit de... Dacă se întâmplă ceva cu multă lume, sau și nu numai, dacă se întâmplă ceva cu tine, dragă ascultătorule, probabil că nu ai altă soluție decât banii de la saltea. Și asta nu e chiar ok. M-ai lăsat fără replică, Lucian. Hai să-i auzim pe oamenii cu exact. care E bine să avem și astfel de emisiuni, evident. Foarte bine. Ok, gata. 031 400 2929, numărul de telefon pentru Lucian Mândruță, după ora 17 până la 19. Gata cu emisiunea noastră. A fost pentru noi marți, mai un pic în afara ei și ne întoarcem mâine. Și vine weekendul, nu? Vine weekendul și după aia ne întoarcem iarăși, luni, marți, miercuri și să aveți o zi minunată. Asta contează, să fiți bine acolo unde sunteți. Mulțumim că ne ascultați. Seara excelentă. Ne auzim mâine de la 14. La DGFM sunt Alice Tudor și Alex Mocanu. Împreună cu tine. Ca să știi. Shower running, I almost can't remember who this girl might be. And then she came back, and I couldn't believe my eyes. This pretty young thing with her eyes on me. I know you like it when I put my hands like that. Whisper in your ear, tell me how you like that. Getting freaky, icky, that's what I do best. So come a little closer, come a little closer. No one's gonna do you freaky like me, freaky like me, freaky like, freaky like me, freaky like me, freaky like me. Filling up her thighs as I'm running down her curves. I hear my kitty purr as she laid on me. We whining and grinding, a part of me is rising. Baby, like a fire burning all around me. I know you like it when I put my hands like that. Whisper in your ear, tell me how you like that. Getting freaky, icky, that's what I do best. So come a little closer, come a little closer. No one's gonna do you freaky like me, freaky like me, freaky like, freaky like me. Shawty, no one never, ever, ever could do. Do you as good, as freaky as I do. Going crazy when you do me like that. You're freaky, you got me hooked, you're right on track. Every time you leave, I wanna text you right back. Turn back, I need that. No one can freak me like that. No one can freak me like that. Come on, come on. No one's gonna do you as freaky like me. Those gays
DGFM. Ai pregătit casa de sărbători? Din 10 decembrie la Kaufland ai 30% reducere la toată gama de decorațiuni de Crăciun. Kaufland. Săptămâna la Kik cu mult mai multe extra economii. Beneficiază acum de o super reducere extra 20% la toate articolele deja reduse. Acum extra economii. Doar până duminică și doar la Kik. Mai mult decât crezi. Găsești taxi greu? Nu mai pierde timpul făcând semn în stradă. În Star Taxi ai toate taxiurile din orașul tău într-o singură aplicație. Vezi recenziile șoferilor și pornești la drum în siguranță. Star Taxi, aplicația care îți aduce taxiul la ușă oriunde ai fi. Economisește mai mult cu Lidl Plus. Scanează cardul Lidl Plus și profită pur și simplu de ofertele din aplicație. Cașcaval Pilos 300 de grame redus la 10,99 lei sau 9,99 lei prin Lidl Plus. Fistic prăjit și sărat Alesto Selection 500 de grame redus la 27,99 lei sau 26,99 lei prin Lidl Plus și clementine cu frunze reduse la 5,49 lei sau 4,99 lei kilogramul prin Lidl Plus. Răsfoiește catalogul online și află ofertele săptămânale în aplicația Lidl Plus. Lidl. Știi că meriți. Internetul de la Digi îți aduce mai aproape tot ce contează pentru tine. Fie că lucrezi, te joci, te uiți la filme sau ții legătura cu cei dragi, ai parte mereu de o conexiune pe care te poți baza. Pentru că internet înseamnă viteză, stabilitate și libertatea de a fi mereu conectat. Iar internet înseamnă Digi. În săptămâna de dinaintea Crăciunului, Lucian Mândruță te îndeamnă să-ți deschizi inima și să transformi generozitatea în magie. Vino în turul târgurilor de Crăciun, proiect susținut de Olympus la DGFM. Dăruiește și fii bucuria din iarna unui copil. Turul târgurilor de Crăciun, campanie implementată cu ajutorul Asociației Banca de Bine, susținută și realizată alături de Olympus Foods România. Fie că știi exact ce-ți trebuie, explorezi mereu alte arome sau ai curaj să redescoperi gusturile, ia ceva din piața Lidl și pregătește o salată cu brocoli, cachi, rodie și brânză. La piața Lidl ai cachi la 1,99 lei bucata și brocoli la 6,99 lei 500 de grame. Piața Lidl. Prospețime zilnic. Crăciun vreți? Crăciun vă oferim! La polul Coloseum Mall, alături de DGFM, aprindem luminile, deschidem patinoarul, căsuțele cu delicii și dăm drumul primei ninsori într-un spectacol de iarnă cum nu s-a mai văzut. Săptămână de săptămână, pe 6 decembrie patinezi cu spiridușii. Pe 14 decembrie, magicianul Robert Tudor ridică povestea la alt nivel, cu ninsoare de baloane eliberate deasupra mulțimii. Iar pe 20 decembrie te întâlnești cu Moș Crăciun, într-un mod care te va surprinde. Crăciunul începe aici, la polul Coloseum Mall, alături de DGFM. Magia continuă până pe 4 ianuarie. Casa Paleologu este locul unde profesioniștii descoperă idei noi și oameni interesați să le asimileze. Cursuri flexibile, comunități vii și teme care dau profunzime meseriei și vieții de zi cu zi. O gură de aer pentru minte și un avantaj real în profesie. Detalii pe paleologu.com. La DGFM ai doar dimineți cu zâmbet și soare. Soț și soție decid să-și pună capăt zilelor sărind de pe o stâncă. Soția rămâne, bărbatul sare. Ce credeți că a văzut soția? Bărbatul și-a deschis parașuta. Ioana Zanfir și Vlad Craioveanu. Ce să înțeleg din asta, Vlade? Că în orice cuplu există și o parașută? Dacă în orice cuplu există o parașută, parașuta intervine să salveze pe cineva. Corect! Întotdeauna de la 7. Ca să știi. Obișnuințele vechi, știi, te dezbari greu de ele. Ora 17.
anunță serviciul Copernicus pentru schimbări climatice al Uniunii Europene. Până acum, 2025 la egalitate cu 2023, a precizat agenția în raportul său lunar. Luna trecută a fost a treia cea mai caldă lună noiembrie măsurată vreodată, iar în regiuni precum Oceanul Arctic s-au înregistrat valori excepțional de ridicate. Singura modalitate de a atenua creșterea temperaturilor în viitor este de a reduce rapid emisiile de gaze cu efect de seră, susțin specialiștii. Meciul FCSB Feyenoord de joi seară va fi arbitrat de un ucrainean. Mykola Balakin va fi la centru pe Arena Națională. Nu e prima oară când îi arbitrează pe bucureșteni. Arbitrul ucrainean a mai fost delegat și la meciul cu Silkeborg de acum 3 ani din grupele Conference League. FCSB e pe locul 31 acum în clasamentul Europa League cu o singură victorie în acest sezon. Nici Feyenoord nu e mai bine. Se află pe locul 30 tot cu o singură reușită. Meciul se joacă joi seară de la ora 22 și îl poți vedea pe DigiSport 1. Au fost nori mulți și astăzi, cu excepția zonelor de deal și de munte, și au adus burniță și ploi slabe prin regiunile nordice. Și la noapte vor fi nori joși în nordul, centrul, estul și local în sudul țării. Iar local pot fi ploi slabe în Maramureș și Moldova. Minimele vor fi între -2 și 7 grade, anunță ANM. Atât la știri. Rămâi cu Liza și Cucu la Pro FM. Too bad, my heart it couldn't break. I
Se caută aici la parte. Suntem în căutarea lui. Să-l găsim. Avem câteva deja, avem un top acolo. Deocamdată Valentin și Cucu puternic pe locul întâi. Acolo. Hai să vedem cum stați voi cu bancurile dragilor pe WhatsApp. E una de când eram eu în clasa 1-a, 2-a. Doi copii numărau 8 lire. Și atât, asta e bancul. Nu știai nici pe asta, mă, tu nu știi niciun banc, măi, Liza, mă. Nu știu bancuri proaste. Doar alea bune. Ăsta a fost unul. Da. Doi copii numărau o bilă. Răzvănel, foarte tare mulțumesc. Bun, intri și tu acolo în top 10. Ia să vedem ce mai avem. Mesaje, ia. Un cowboy intră într-un bar și nu știa cum să o abordeze pe una, așa că îi împușcă pe toți și spune singurică, singurică. Mamă, ăsta cred că poate să fie locul 1, dacă mă întreb pe mine. Ce n-ai făcut? Vai. Că cioc, cine e? Cucu. Hai că e prost rău, a zis, da. Laur, da, să știi. Eu sau bancul? Asta e întrebarea, știi? Bancul, mă, nu-și permite, da. Era o clătită prin deșert și deodată i-a căzut gemul. Serios? Ioane, ăsta e banc? Ioan? Nu știu de ce presimt că mai e cineva care a dat bancul ăsta. Ce e mare, verde, are 6 picioare și dacă sare pe tine dintr-un copac te omoară? Masa de biliard. Bun. Ia. Iuleșiria! Ce mai e pe aici, ia? Ei, salut, Pro FM. Pupi. Da, am și eu un banc pe care nu l-am înțeles niciodată. Nici voi nu o să-l Îl descifrăm noi, poate. Foarte amuzant. Doi crocodili pășteau benzină dintr-un bec spart. Trece un câr de elefanți. Ce faceți, măi, reptilelor? Reptila e măta. Concluzia? Nu da cu perna în geam, că nu este bicicla lui tată tu. Ce, mă? Da, și mai știu unul. Stai că nu s-o Două clătite se târau în deșert. La una îi sare gemul. Eu asta cu gemul e genial. Asta cu crocodilul știam puțin altfel. Era un crocodil, înota sub ocean și nu da cu piatra în geam că nu e bicicleta ta. Așa o știam eu. Asta era finalul, da. Ce ați mâncat? Să nu dai cu piatra în geam că nu e bicicleta ta. Asta e, da. Uite, vreau și eu cartofi. Decât cartofi. Asta știam cu pâinea, da, e bună, asta e bun. Ia că mai vin. Zice, mi-am cumpărat cel mai bun câine de pază. De 4 zile mă chinui să intru în curte. Mamă, ce bun e ăsta! Asta cred că chiar e poveste reală. Asta e poveste reală. Bancuri bune aici. 077 1872 se caută banc Prostia. Știați că sunt mai multe avioane în apă decât submarine pe cer? Mamă, asta e un pic mai așa, dar da, adevărat. Statistic vorbind, chiar da. Ăsta e drumul spre casă cu noi, Liza și Cucu. Pe WhatsApp te așteptăm mesaj audio sau scris cum îți este la îndemână, dar bancul Pro se zice audio, mă, cel mai bine. Prin viu grai, neapărat. Exact. 077 100 1872.
Și timpul în repaus, măcar jurnalul meu n-a obosit să-mi țină mie gândurile în ritm. E haos, dezordine pe partea mea de pat, podeaua care poate m-a uitat. Am plecat, nimic nu s-a schimbat. Mi-a lipsit căldura ta, nici tu n-aveai pe cine îmbrățișa, dar n-aveai suflet să spui și eu n-am vrut să uit. Am nevoie de tine, de tine, de tine și din tine mai vreau un pic, că doar noi zicem mai bine, mai bine, mai bine, că nimeni n-a fost aici. Eram sigură cu tine, cu tine, cu tine și cu tine vocile se simt. Și dacă nu mă stați chiar în liniștea, știu că intri noi în camera mea. Nu-i haos, nu era chiar cel, ești haos. Dezordinea de acasă, nu găsești ce cauți tu. Ești rece acum, simt cum mă închid când mă oprești, să înțeleg ce gândești, ce butoane să-mi apeși. Nu săla din povești când vrei să zbori, să mă fac brești. Poți să calci în picioare ce-am avut atunci când ești. Ca peștii din acvariu, sper să uiți când te lovești. De sticlă dai un mit, distorsionează ce privești. Iar ai măscălit jurnalul și ai ars foi cu amândoi. Visam să împăturim hârtine, am făcut avioane și noroi. Am aterizat forțat, închei la sol final de notă. Nu te mai fac să zbori peste cearcea fără pilotă. Am nevoie de tine, de tine, de tine și de tine mai vreau un pic, că doar noi zicem mai bine, mai bine, mai bine, că nimeni n-a fost aici. Eram sigură cu tine, cu tine, cu tine și cu tine vocile se simt. Și dacă nu mă stați chiar în liniștea, știu că intri noi în camera mea. Mișto să-l ai pe de lirică pe radio în playlist, mai ales alături de Holy Moly, camera mea, o piesă superbă. Și uite că mi-am adus aminte că și Doc, colegul de la CTC, a fost de dimineață la What the Fun cu Bianca Bătunea și Bogdan alături de Olivia Adams și a făcut acolo niște declarații interesante. A vorbit despre inteligența artificială vis-a-vis de artiștii, de muzica din ziua de azi și cam în ce direcție se duce treaba asta, din punctul lui de vedere. Da, găsiți pe Instagram și pe Facebook și pe YouTube și pe TikTok, cred că peste tot, da, toate platformele. Yo. Că tot ne-am crezut noi ieri repări, da. O ține tot așa cum a dat de săptămână, mai știi? Dar momentan ne oprim la campionatul nostru de bancuri proaste. Cucu și Liza caută cel mai prost banc. Bine, e cumva neadevărat prost spus, pentru că râdem. Da, râdem. De-aia se numea bad jokes, mai erau dead jokes, făceau americani, adică erau bune într-un fel. Adică dacă râzi la ele, da. Adică atât de ridicole încât îți provoacă un râs din ăla isteric și de necontrolat. Adevărat. Sunt foarte bune multe de la voi. Ia să vedem. De ce a trecut castravetele strada? Pentru că e verde. De ce n-a trecut roșia strada? Că e roșie. Da, adevărat. Bun. Ce so smart e bancul, e singura fetița Oanei. Vă pupăm pe amândoi. Este singura care a spus bancul complet. Da. Că, au mai fost câțiva care au spus de castravetele. Cred că este campionul. Da, eu zic că ăsta o să câștige. A greșit omenește, zise Ariciul, dându-se jos de pe peria de rădăcini. Azi când m-am urtat capul banda să alerg, mi-a sărit casiera. Vai. Victorașe, bombă. Vai, cum omori un strâț. Îl sperii pe asfalt. Paulu, ce faci tu, băi, nene? Ia să vedem ce mai e pe aici. Cum faci o ciorbă de pui cu legume? Pui apă, pui sare. Da. Și? Ce? Cum faci o ciorbă de pui cu legume? Pui apă, pui sare, pui legume, da. pui nu mai pui, că ai pus deja de 3 ori.
Bun. Alina, pupăm puiuțul, vă pupăm pe amândoi. Mulțumim pentru mesaj. Prima dată când am văzut kiwi, am cerut 1 kilogram de cartofi pe roșu. Chiar așa e, că așa arată. Tot el zice, lucrez la o casă la supermarket. În sfârșit am ajuns la casa mea. Bun. Asta n-am înțeles-o. Am 2 mașini de spălat, una automată și una în baie. Mă iertați, eu nu prea înțeleg. Tu ai înțeles? Da, cumva, relativ. Nu-mi dau seama. Nu. Deci e bun. Adică Denisa e bun pentru topul nostru de astăzi. Da, mai avem un șnur, se uită în oglindă și zâmbea pe sub mustăți. Mamă, ce șiret sunt. Bun. Doi prieteni. Unul întreabă pe celălalt. Știi bancul cu elefantul care împletea clătite? Se uită la mirat. Nu, nici eu, dar îmi place începutul. Bun. Constantine. Ia, ce mai pe aici? Mai avem. Ce e mic, negru cu 2 puncte albe? Un purice cu vată în urechi. Îl imaginez pe sărac cu purice. Adriane, bun și ăsta. Deci a trecut castravetele strada. Că era verde. Zice la fel și Gabriel. Ia, ce mai pe aici? Ia. Nu se aude ăsta, firar. Ia. Bună, dragii mei, Alexandru, sunt din București. Ce e mic, verde și urcă pe perete? Un castravete ambițios. Bun. Că tot ziceam de castraveți, bancul cu castraveți am avut astăzi. Deci asta mi se pare deocamdată campionul. Da. Castravetele. Așteptăm în continuare pe WhatsApp 077 101 872. Cel mai ridicol banc pe care îl știți voi. Dați-ne aici că vreți să-l ascultăm împreună cu voi. Din tot ce ai, pentru tine orice, doar tu poți să-mi dai dragoste. Eu am făcut primul pas, iar eu îți promit că nu am să te las. Voi intra pe ușa ta, iar eu te voi aștepta. Eu sunt Ana Maria Farmacia. Exact în momentul de inspirație în care am descoperit Momordica Carantia. Hei, nu te mai lăuda! Se mai numește și castravetele amar de când lumea și l-au utilizat pentru prima oară cei de la Hofigal pentru calitățile sale fitoterapeutice. Un adjuvant natural al nivelului glucidic din sânge. Momordica Carantia de la Hofigal pentru un echilibru natural. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Până să ai livrare în 2 la restaurant, ai la Altex. Poți alege livrare cu 2 oameni până la tine în casă. În plus, preluăm gratuit electrocasnicele vechi pe care nu le mai folosești. Ia-ți acum aragaz mixt Electrolux Steam Bake, gaz și electric la numai 1899,9 lei și mașină de spălat vase încorporabilă Electrolux 14 seturi la numai 2099,3 lei. Altex. Livrăm cu 2 oameni, fără bătăi de cap la livrarea produselor voluminoase. Cine îi analizează pe cei care fac analize? Patrula pacienților, domnul. Tehnologie de top aveți? Da. Experiență? 30 de ani. Și acoperire națională? 300 de locații. Prețuri bune? Da, doamnă. Gata, i-am parafat. Clinica Sante. Recomandată de medici, parafată de pacienți. Metro te menține fresh in business. În perioada 10-14 decembrie găsești spată de porc dezosată proaspătă la 14,89 lei kilogramul. Valabil în limita stocului disponibil, exclusiv în magazinele fizice Metro. Metro. Succesul tău e afacerea noastră. O afacere fericită e o afacere conectată. Iar fericirea începe cu net și minute naționale nelimitate de la 2,50 € pe lună în rețeaua cu cea mai mare acoperire. Digi. Săptămâna la Kik cu mult mai multe extra economii. Beneficiază acum de o super reducere extra 20% la toate articolele deja reduse. Acum extra economii. Doar până duminică și doar la Kik. Mai mult decât crezi. Aduden, răceală și gripă. Acționează rapid contra febrei, congestiei nazale, a durerii în gât și de cap. Pa gripă, pa răceală. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. Din 24 noiembrie la Kaufland ai tot ce-ți dorești la o comandă distanță cu Click and Reserve. Accesează noul serviciu din aplicația Kaufland, rezervă-ți produsele preferate și ridică-le din magazinul selectat în ziua și intervalul orar alese de tine. Mai multe detalii pe kaufland.ro/click and reserve. Kaufland. Crăciun vreți? Crăciun vă oferim! La Polul Coloseum Mall, alături de DGFM, aprindem luminile, deschidem patinoarul, că
căsuțele cu delicii și dăm drumul primei ninsori într-un spectacol de iarnă cum nu s-a mai văzut. Săptămână de săptămână, pe 6 decembrie patinezi cu spiridușii, pe 14 decembrie magicianul Robert Tudor ridică povestea la alt nivel, cu ninsoare de baloane eliberate deasupra mulțimii, iar pe 20 decembrie te întâlnești cu Moș Crăciun, într-un mod care te va surprinde. Crăciunul începe aici, la polul Coloseum Mall.
când ești plecat. Așa spune piesa asta. Mare adevăr. Doamne, ce-mi place mie piesa asta. de relație. Nu. Da, eu sunt bun să dau sfaturi relații, dar la mine... Da, sau sfaturi, poți să dai sfaturi de single. Da, cum e să fii singur. Fain, foarte fain. Avantajele de a fi singur cook. Ei bine, ăsta ar putea fi unul dintre bancurile ale proaste. Cum e cucu? Singur. Singur cook. Sunt avantaje și dezavantaje, ca pe fiecare parte, că ești într-o relație sau nu. Bun. Hai să ne întoarcem la topul nostru. Da, hai pe meterezele noastre. La topul cu cele mai proaste bancuri, ia uite, începem puternic seria asta cu Denisa din Giurgiu, care ne salută și o salutăm și noi. Știți de ce țin polițiștii apă în portbagaj? Ca să nu le moară sirena. Asta chiar nu știam. Ce bun. Ia să ascultăm ea. Vreau să treacă strada. La un moment dat una zice: bă, vezi că vine o... Ce? Două roșii. Vreau să treacă strada. La un moment dat una zice: bă, vezi că vine o... Asta e cu sunet. E te flăși cu sunet. Te flăși cu, cu sunet. Așa sună. Te flăși cu. Ia, ce mai avem pe aici? Ei, dragilor zâmbăreților, când v-ați dat seama la ce vârstă că șlapul, fâșul și tocul au fost denumite după zgomotul care îl fac? Bă, ești nebun, chiar așa e. La 37 de ani. La 32. Am acum. Mulțumim. Mulțumim frumos de... Mamă, dar prea inteligent ăsta. Mădălina, ce ne faci, mă? Da, cum? Chiar așa e. Deci e toc, șlapul, șlap, fâșul, fâș. Da. Bă, ești nebun. Ai dreptate, Mădălina. Da. Creier, de ce a trecut găina strada? Să ajungă pe partea cealaltă. Foarte bine, da, adevărat. Ia ce mai e pe aici? Cum miros picioarele dacă nu au nas? Exact. Ia vezi, de câți polițai este nevoie să schimbi un bec? 5. 1 ține becul, 4 învârt masa. Alex, ai zis-o bine mai devreme. Și Mircea la fel. Și Mircea, mulțumim pentru bancuri. Salut, dragilor, sunt Cristiano din București. Te pupăm. Un om a prins odată un crocodil de aur și crocodilul i-a zis: dacă îmi dai drumul, îți îndeplinesc o dorință. Iar bărbatul a ales să ajungă bărbăția până la pământ. Așa că crocodilul i-a mâncat picioarele. Ia, cum se uită o rață în beci? Iei rața în beci, o duci acolo și o uiți acolo. Da, corect. Bravo, Nicu. Ce-i pe aici? Doamne, deci... Doamne, câte bancuri sunt! Da, sunt prea multe. M-am trezit luni și m-am gândit marți să mă duc miercuri la muncă, dar când am văzut joi că vine vineri, mi-am zis: ce să caut sâmbătă la serviciu când duminica e zi liberă? Genial. Ne întoarcem! Carrefour prezintă sărbători pe gustul pofticioșilor. Pe lângă oală de sarmale, ce garnitură merge la friptură? Desigur, platoul cu cârnați. Până pe 10 decembrie ai miez de nucă. Carrefour la piață, 500 de grame la 24,99 lei, roșii sherry la 4,99 lei 500 de grame și file de porc 100 de grame la 1,69 lei. Carrefour. Descoperă târgul de covoare la Hornbach între 1 și 30 decembrie. Găsești o gamă variată de modele Carpeta, producător consacrat pentru orice stil de locuință. Te așteptăm în toate magazinele Hornbach din București, Cluj-Napoca, Brașov, Oradea, Sibiu, Timișoara și Constanța. Hornbach și Carpeta, un parteneriat pentru casă mai frumoasă. Un pic de iarnă, un pic de magie și o casă pregătită pentru sărbători. Pentru asta, la Brico ai aspirator umed uscat McAllister 1400 de W cu funcție de suflare la doar 199 de lei și mașină de găurit și șurubat Airbauer 18 V la doar 319 lei. Nu lăsa pe ultima 100 de metri. Comandă din aplicația Brico de Post sau vino în orice magazin Brico. Când bacteriile invadează
afectează sistemul urinar, ia Uractiv Forte. Combinația optimă de albastru de metilen și strugurii ursului contribuie la reducerea inflamației, eliminarea bacteriilor și a simptomelor asociate, usturime, durere sau urinări frecvente. Uractiv Forte funcționează de la primele simptome. Acesta este un supliment alimentar. Conține albastru de metilen și extracte din plante. Nu depășiți doza zilnică recomandată de o capsulă de 2 ori pe zi. Acest produs nu înlocuiește o dietă variată. Citiți cu atenție prospectul și informațiile de pe ambalaj. A nu se lăsa la îndemâna copiilor. Vino în magazinele Digi și fă-ți un super cadou. Abonamentul nelimitat cu doar 5 euro și 8 cenți pe lună și telefoane în 24 de rate fără dobândă, daie 0% prin credit de maximum 5.500 lei, oferit de Unicredit Consumer Financing. Ofertă supusă unor termene și condiții. Citiți cu atenție prevederile contractuale. Acest tip de împrumut prezintă un grad ridicat de risc financiar. Durere în gât contează imediat pe Tantum Verde pastile. Începe să acționeze în 60 de secunde, calmează rapid durerea în gât și tratează inflamația. Acestea sunt medicamente. Citiți cu atenție prospectul. Consumul de droguri și jocuri de noroc dau dependență. Alege să nu-ți distrugi viața. Cere ajutor. Ai aflat? Din 18 decembrie deschidem pentru tine un nou magazin Kaufland în Pantelimon. Șoseaua Vergului numărul 59. Te așteptăm. Kaufland. Feria întâlnește tehnologia la Premium Store. Lasă-te purta de atmosfera de sărbătoare și adu magia Crăciunului în casa ta cu electrocasnicele mult visate, acum cu până la 40% reducere. Vino la Premium Store și ia cadourile perfecte pentru tine și cei dragi. De la electrocasnice mari și incorporabile, la ajutoarele mici, dar eficiente. Anul acesta, fii tu moșul și umple coșul. Te așteptăm în cele 4 magazine Premium Store Bosch din București sau comandă online pe premiumstore.ro.
Yeah. Când se rupe ața nu mai ține, degeaba se înnoadă că tot timpul e subțire. Când o femeie se satură, îi se taie, nici o promisiune nu o mai îndoaie. Timpul nu se mai întoarce, l-aș da înapoi să-mi dau câteva capace. Ți-ai băgat coada drace, dar fără ajutorul meu clar nu aveai ce face. Nu-mi place, nu așa speram să fie. Ziceam că ziua asta nu să fie, dar uite că a venit și nimeni nu poate să mai facă nimic. Am ieșit. E vina mea, minciuna supremă s-a uzat deja. S-a rupt lanțul de iubire, s-a stins flacăra, dar nu e vina ta, este vina mea. Pare rău, e vina mea, minciuna supremă s-a uzat deja. S-a rupt lanțul de iubire, s-a stins flacăra, dar nu e vina ta, este vina mea. Îmi pare rău, mamă, soacră, am încercat să fiu de treabă, să fac totul ca la carte. N-am fost fără pată, n-am fost mereu roz, dar când faci multe, nimic nu mai e frumos. E periculos, când zboară pahare și farfurii, copiii capul jos, vă rog cioburile smii. Tate iar a dat-o în bară, mami se uită furios, miroase a birou de avocat. Boss, părea așa de bine de afară, focul se stinge când oala dă pe afară. Da, părea așa de bine de afară, ploua cu găleata și credeam că-i primăvară. Pare rău, e vina mea, minciuna supremă s-a uzat deja. S-a rupt lanțul de iubire, s-a stins flacăra, dar nu e vina ta, este vina mea. Nu e vina ta, e vina mea. Nu e vina ta, e vina mea. Pro FM. Your second time in LA, and it's not your favorite place, but my home. You fool. I'm canceling all my plans, introduce you to all my friends, and it feels all good. I didn't see it coming, but now I'm realizing you run all your life. My reflections disappear as I'm staring in the mirror, not a single tear left to cry. Tell me how to fall in love with myself. Oh, I don't need no one. Oh my God, I need to fall back into love with myself. No, I don't need no one. Oh my God, I need to fall back into love. Need to fall back into love. Running up all your things, not sure where I should begin. You cut so deep. Damn it, I won't give in. I'm way too far to quit now. Tell me how to fall in love with myself. Oh, I don't need no one. Oh my God, I need to fall back into love with myself. No, I don't need no one. Oh my God, I need to fall back into love.
ai viteazul securea în mâna stângă. De mâner. Mă, cert e că stăm foarte bine la bancuri de genul seci, demiseci și de dulci. Castraveți au câștigat, pot să zic. Ăla e bancul top. Ăla s-a zis cel mai des. Dragilor, după fix vrem așa să ne jucăm cu al nostru Cucu aici de față să dea drumul, nu? Da, să dai drumul la piesă. Iară se joacă cu nervișorii noștri. Nu-i nimic, este marți, știi cum îți venim de hack? Imediat 077 100 1872, WhatsApp-ul rămâne. La fel, știrile vin la fix cu Alina Barbu. Și acum, dacă te întreabă cineva în viața asta ce faci de Revelion, îi răspunzi în felul următor. Ia, stai. Ia să vedem. Lăsăm timpul să demonstreze, vom vedea. Drumul e bun, călătoria e lungă, vor fi și momente bune și momente mai puțin bune și... Carrefour prezintă sărbători pe gustul alergătorilor după de toate. Ai de alergat, de cumpărat, faci liste și pare că nimic nu-i terminat. Pentru că adevăratele pregătiri presupun și tot ce nu se vede de Crăciun. Până pe 21 decembrie ai până la 50% reducere la colecția de toamnă-iarnă Tex cu Act for Good, dar și 50% reducere la jucării de pluș, căni și sticle Minecraft. Carrefour. Înainte decupai cupoane ca să prinzi o super ofertă. Acum economiile vin la tine în App Mobil Plus. Ai cashback, coduri de reduceri, vouchere și multe altele. E ok să vrei mai mult. Economisește peste 2000 de lei pe an. Descarcă App Mobil Plus. Prețurile mici dau trendul în pregătirile pentru sărbători. La Leroy Merlin găsești brad natural începând de la 38,90 lei. Atenție! Cantitatea este limitată. Leroy Merlin. Pentru case fericite. Surprizele sunt de tot felul, dar cele mai frumoase sunt cele care rămân cu tine. Portează-te la Digi și oferă-ți bucuria care vine nelimitat. Abonament nelimitat cu internet și minute nelimitate de la 3,05 euro pe lună și 10 de telefoane în rate fixe direct pe factură. Până să ai livrare în 2 la restaurant, ai la Altex. Poți alege livrare cu 2 oameni până la tine în casă. În plus, preluăm gratuit electrocasnicele vechi pe care nu le mai folosești. Ia-ți acum mașină de spălat rufe Gorenie 9 kg cu 1499,9 lei și uscător de rufe Gorenie cu pompă de căldură 9 kg cu 1899,9 lei. Altex. Livrăm cu 2 oameni, fără bătăi de cap la livrarea produselor voluminoase. Nisip, pietre la rinichi, Uractiv Lito. Contribuie la împiedicarea formării pietrelor renale, la eliminarea nisipului și ameliorarea durerii. Indicat atât pentru femei cât și pentru bărbați. Acesta este un supliment alimentar și nu înlocuiește o dietă variată. Citiți cu atenție prospectul și informațiile de pe ambalaj. Nu depășiți doza zilnică recomandată. A nu se lăsa la îndemâna copiilor. Surprizele sunt de tot felul, dar cele mai frumoase sunt cele care rămân cu tine. Portează-te la Digi cu abonamentul nelimitat la 5 euro și 8 cenți pe lună și cumpără Redmi Note 14 cu cameră triplă de 108 megapixel și display AMOLED în 24 de rate la 45,5 lei pe lună. Noi, cei cu deficit de bilă, am experimentat de-a lungul timpului situații tradiționale, provocări neconvenționale, dar și plăceri de nerefuzat. Și am înțeles că orice mâncare poate pune bila la încercare. Colebil, singurul medicament cu 3 substanțe active, ameliorează simptomele deficitului de bilă. Colebil pune bila pe picioare. Acest medicament se poate elibera fără prescripție medicală. Se recomandă citirea cu atenție a prospectului sau a informațiilor de pe ambalaj. Medicamentele expirate și sau neutilizate se consideră deșeuri periculoase. Ai pregătit casa de sărbători? Din 10 decembrie la Kaufland ai 30% reducere la toată gama de decorațiuni de Crăciun. Kaufland. Let's bring this back. Hit music plays right here.